Bonjour et bienvenue à une nouvelle leçon de grammaire où les explications sont en français et en romain. Bună ziua și bun găsit la o nouă lecție de gramatică unde explicațiile sunt în franceză și în română. Aujourd'hui, on va parler de l'article partitif. Astăzi vom vorbi despre articolul partitiv. Articolul partitiv este un articol special, specific limbii franceze și are aceste forme. Du, dacă introduce un substantiv masculin singular, de la, dacă introduce un substantiv feminin singular, de le, dacă avem un substantiv masculin sau feminin care începe cu vocală și de, dacă avem un substantiv în formă de plural masculin sau feminin. Je mange du pain. J'achète de la salade. Marie boit de l'eau. Julien mange des fruits. Când folosim articolul partitiv? Articolul partitiv se folosește pentru a exprima o cantitate nedefinită, neprecizată, nelimitată. Il boit de l'eau. El bea apă. Il achète des fruits. El cumpără fructe. Nu se precizează cantitatea. Mai folosim articolul partitiv pentru a introduce un substantiv abstract. Ce jeune homme a du talent. Acest tânăr are talent. Substantivul abstract este substantivul nematerializat în realitate. Deci, bucurie, mulțumire, tristețe, curaj, veselie. În fața acestui substantiv abstract se precizează articolul partitiv. Cette fille a du courage. Această fată are curaj. Îl mai folosim dacă în propoziție avem verbul faire urmat de un substantiv. Elle fait de la gym tous les matins. Ea face gimnastică în fiecare dimineață. Nous faisons de la conversation pendant le cours de français. Noi facem conversație în timpul orei de franceză. Elle fait de la natation. Ils font du football. Se mai folosește când avem un substantiv care desemnează un animal pentru a exprima carnea acestuia. Voulez-vous de la vache ou du porc? Vreți carne de vacă, de vită, da? Sau de porc? Voulez-vous du mouton? Voulez-vous du poisson? Deci, în fața unui substantiv care desemnează un animal pentru a desemna carnea lui. Îl mai folosim în fața unui substantiv care desemnează un artist pentru a exprima opera acestuia. Il a écouté du Mozart toute la soirée. El a ascultat Mozart toată seara. Nu se precizează ce anume din Mozart a ascultat. Sinfonia 5 în si bemol, a 8 în re major sau on a joué du Caragiale hier soir. S-a jucat Caragiale aseară, dar nu se precizează ce anume. Avem niște cazuri de restricție ale articolului partitiv, adică atunci când nu folosim articolul partitiv. Un prim caz este cel al negației. Dacă avem o frază afirmativă de tipul j'achète des légumes, cumpăr legume, în fraza negativă, articolul partitiv se transformă în prepoziția de. Tu manges de la glace au chocolat, tu ne manges pas de glace au chocolat. Vous buvez de l'eau, vous ne buvez pas d'eau. Vous prenez des aubergines, vous ne prenez pas d'aubergines. Avem niște excepții de la acest caz de restricție. Prima excepție este a verbului être. Chiar dacă avem verbul être într-o frază negativă, nu mai respectăm cazul de restricție și folosim din nou formele articolului partitiv. Ce n'est pas du thé, c'est du café. Ce n'est pas de l'eau, c'est de la limonade. Ce ne sont pas des fruits, ce sont des légumes. Un alt caz de excepție de la restricția negației este a adverbului c, care înseamnă decât sau numai, doar. Este adverb de restricție decât dacă nu mai avem a doua negație sau dacă se precizează negația, sensul lui este doar.
Deci când avem acest adverb, folosim din nou formele articolului partitiv. Je ne bois que de l'eau plate. Dacă am fi avut doar simplă negație, je ne bois pas d'eau plate, am fi avut restricție de negație. Dacă avem decât sau doar, folosim din nou articolul partitiv. Elle n'achète que des vêtements. Je ne bois que de l'eau plate. Je bois aussi du thé. Nous ne mangeons pas que du poisson. Nu mâncăm doar pește, mâncăm și altfel de carne. O altă excepție de la negație este când avem o determinare. Je n'ai pas mangé de fruits. N-am mâncat fructe. Caz tipic de negație. Dar dacă acest substantiv este determinat, folosim din nou articolul partitiv. Je n'ai pas mangé des fruits que tu m'as apporté. Nu am mâncat din fructele acelea pe care mi le-ai adus. Je n'ai pas mangé de tarte. Nu am mâncat tartă. Caz tipic de negație. Je n'ai pas mangé de tarte. Aici avem je n'ai pas mangé de la tarte que maman a préparé aujourd'hui. Dacă apare această determinare, avem din nou articolul partitiv. Un alt caz de restricție, deci când formele articolului partitiv se transformă în prepoziția de, este când precizăm cantitatea. Este și normal, o frază de tipul il a acheté de la viande, el a cumpărat carne. Dacă avem precizată cantitatea, il a acheté beaucoup de viande, prin acest adverb de cantitate, vom avea caz de restricție, deci cu prepoziția de. Elle a fait des fautes de grammaire, elle a fait trop de fautes de grammaire. Avez-vous du sucre dans le café? Avez-vous assez de sucre dans le café? Bois-tu de l'eau? Combien d'eau bois-tu par jour? J'ai apporté des fruits, j'ai apporté peu de fruits. Cantitate precizată prin adverb de cantitate. O excepție de la această restricție este reprezentată de adverbul bien cu sensul de mult. Dacă avem cantitate precizată prin beaucoup, avem caz tipic de restricție. Il a beaucoup de courage, are mult curaj. Dacă beaucoup este exprimat prin sinonimul lui bien, atunci folosim articolul partitiv din nou. Il a bien du courage, dar il a beaucoup de courage. Il a lu bien des livres, pentru că livre este la plural, articolul partitiv este la plural masculin. Il a lu beaucoup de livres, în schimb. Mon père a bien de la patience. Patience este feminin singular, deci forma articolului partitiv este corespunzătoare, dar mon père a beaucoup de patience. Restricția este prezentă când avem cantitatea precizată, iar aceasta se poate realiza printr-un substantiv de cantitate, nu numai prin adverb. Deci, elle a reçu des roses, ea a primit trandafiri, ea a primit un buchet de trandafiri, cantitate precizată. Tu achètes des aubergines, tu achètes 3 kilos d'aubergines. Il boit du lait, il boit un verre de lait. Cantitate precizată. Maman achète de l'huile, maman achète une bouteille d'huile. Il a offert des œillets à sa femme, il a offert un bouquet d'œillets à sa femme. Il veut des allumettes, il veut une boîte d'allumettes. Un alt caz de restricție este dacă avem adjectivul calificativ care precede un substantiv. Adjectivul calificativ se diferențiază de adjectivul posesiv sau demonstrativ, deci el califică. Deci nu avem aceste flori când avem adjectivul demonstrativ sau florile mele când avem adjectivul posesiv. Deci adjectivul calificativ. Un caz de tipul acesta, elle a reçu des fleurs, un exemplu de tipul acesta, dacă adăugăm adjectivul calificativ în fața substantivului, vom folosi restricția, deci nu mai avem articolul partitiv,
ci prepoziția de. Elle a reçu de belles fleurs. Il lit des livres. Il lit d'intéressants livres de spécialité. Atenție, substantivul este precedat de adjectiv. El poate fi urmat de adjectivul calificativ. Elle a reçu des fleurs belles. A primit flori frumoase, caz în care folosim articolul partitiv. Deci adjectivul nu stă doar în fața substantivului ca în limba engleză. O excepție de la această restricție este în cazul complementului substantivului, care nu mai respectă această regulă, adică suntem în cazul genitivului din limba română. Un exemplu de tipul j'ai rencontré de grands écrivains, am întâlnit mari scriitori, de grands écrivains, fără s, este cazul enunțat mai înainte, dar dacă suntem în cazul genitiv, les idées fameuses des grands écrivains nous ont influencés. Ideile faimoase ale marilor scriitori ne-au influențat. Deci cazul genitiv, salariații micilor întreprinderi au mai multe șanse de a se cunoaște între ei, les salariés des petites entreprises. Ai cui salariați? Ai micilor întreprinderi. Suntem în cazul genitiv când putem avea de, chiar dacă adjectivul precede substantivul. C'est tout pour aujourd'hui. J'espère que vous avez bien compris l'article partitif. Sper că ați înțeles articolul partitiv. Vous pouvez le pratiquer. Bon courage et bonne continuation.